Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Este cald afară și ne apucăm să tăiem pomii, așa cum v-am spus. Și așa cum v-am promis, în materialul de azi o să vă prezint cum se fac tăierile de normare a rodului. În special, cum intervenim asupra formațiunilor de rod din pomii dumneavoastră fructiferi, indiferent că vorbim despre burse de rod, indiferent dacă vorbim despre vetre de rod, indiferent că vorbim despre ramuri de rod propriu-zise sau în devenire. Pe asta o să pun accentul. Dar dacă tot facem aceste tăieri, o să fac și tăierile propriu-zise la tot pomul, punând accentul pe acestea pe care vi le-am spus și exemplificând pe cât posibil ca să înțelegeți ce aveți de făcut atunci când vin vorba despre ramurile de rod. Pentru că, așa cum v-am spus, acestea se taie în anumite condiții și trebuie să știm foarte bine când intervenim la ele. Pe parcursul atunci când o să tai și o să intervin la ramurile de rod propriu-zise, o să iau camera și o să încerc să focalizez pentru a vă explica despre ce este vorba. Dar până atunci facem tăierile propriu-zise, pentru că odată cu tăierile de normare a rodului la pomii fructiferi se fac și tăierile de întreținere propriu-zisă și de formare. Și asta o să facem și noi azi. O să încerc să mă mișc pe cât posibil mai lejer, mai încet, să vă dau explicațiile de rigoare, astfel încât să înțelegeți despre ce este vorba. Și așa cum am explicat în alt videoclip, în funcție de vigoarea creșterilor anuale, acelea care le vedeți dumneavoastră sus, în partea de sus a ornamentului, eu îmi dau seama dacă pomul este unul bine hrănit sau nu. Acesta este unul bine hrănit pentru că creșterile sunt viguroase, sunt groase, sunt uniforme. El fiind un pom bine hrănit, îi pot lăsa o încărcătură de rod mult mai mare. Normarea rodului, așa cum am mai spus, se poate face și prin eliminarea fructelor din pom, dar tot la tăierile de normare a rodului va trebui să ajungeți, pentru că anul viitor v-ați ajunge din nou să eliminați fructele din pom și încărcătura aceea de bursă de rod, în vetrele de rod, va fi la fel de mare. Așa că haideți să ne apucăm de treabă. Primul pas pe care îl voi face va fi să elimin creșterile anuale de tip lacom din partea de sus și să le păstrez doar pe cele de care am nevoie să formez alte ramuri de schelet sau de semischelet. În principal, se elimină, așa cum ați văzut și în alte clipuri, tot ce crește pe vertical. Da? Asta o să fac și eu. Puteți folosi foarfecă, firăstrău, foarfecă de ramuri groase, cum considerați dumneavoastră. Tăierile în partea de sus le vom face întotdeauna la transfer, ele fiind niște tăieri de suprimare sau de reducție, adică de eliminare totală, pe ceale tăierile le faceți la inel și le faceți prin tăieri de transfer. Exemplu, cum este această ramură de aici, vedeți că ea merge pe vertical, are o ramură care se duce în exterior și una care se duce în interior. Aceasta o să o tai de aici, care merge pe vertical, la inel, exact cum ați văzut, iar pe aceasta din partea de din jos o să merg să o tai tot la inel, pentru că se duce către interiorul pomului. Observați? Și ne mai rămâne această ramură care merge în exterior și pe la care o să o secționez la un mugure exterior, să-mi creeze o creștere într-o direcție pe care vreau eu și o să o secționez în cep. Da? Cam așa facem la tot pomul. Avem creștere verticală aici, scurtez la mugure. Avem în această zonă o creștere care calcă pe aceasta, vin și o scurtez. Da? Haideți să terminăm cu partea de sus și după aceea luăm camera și vă detaliez ce se face și în partea inferioară a pomului. Acum că am terminat cu ramurile acestea pe care a trebuit să le tai cu foarfeca de ramuri groase, vom lua foarfeca propriu-zisă și vom elimina tot ce considerăm noi că este vertical și pe care nu păstrăm pentru ramuri de semischelet. Luăm puțin camera să și detaliem.
și vă voi da câteva exemple clare. Avem creșteri verticale pe care nu ne interesează, avem creștere pe orizontal unde ne interesează pe noi, facem o tăiere de transfer. Da? Continuăm, mergem de exemplu în această parte. Vedem că această ramură duce unde dorim noi, aceasta merge pe vertical, facem tăiere de transfer și facem o tăiere de scurtare. Da? O eliminăm și pe aceasta că merge în interior. Trecem mai departe. Aici, după cum observați, avem o creștere pe verticală pe care o eliminăm total, îi facem o tăiere de suprimare. Aici, chiar dacă avem o formațiune de rod, putem tăia lângă ea fără probleme și astfel putem lăsa această zmicea și din aceasta putem să-i facem o tăiere la o mugure unde ne interesează pe noi să plece mai departe. În acest caz avem creștere pe verticală de vigoare mare și creștere laterală. La fel putem face o tăiere de transfer, dar în detrimentul aceleia o voi opri pe aceasta pentru că merge într-o zonă în care mă interesează pe mine. Haideți să vă arăt o situație. După cum bine știți, ramurile care există posibilitatea să crească și să se intersecteze cu celelalte, exact cum este și în acest caz, se taie. Dar trebuie să fiți foarte atenți dacă ramura respectivă este de rod sau nu. În acest caz, ramura este una de rod în devenire, ceea ce înseamnă că ea nu va crește foarte mare. Aici va dezvolta burse, respectiv vetre de rod și nu va ajunge să-mi calce peste această ramură, fapt pentru care eu pot să o las în coronament fără nicio problemă, adică nu trebuie să o elimin. Și astfel o elimin pe cealaltă de aici de sus, care calcă pe aceea de acolo, vedeți? Am eliminat-o cu totul și am lăsat-o și pe asta să se ducă într-o zonă în care îmi doresc eu. Aici avem creștere pe verticală, o eliminăm la inel. Observați că aici avem o vatră de rod, o lăsăm pe aceea și intervenim asupra ei pentru că aceasta calcă pe aceea și astfel intervenim în prima vatră de rod. Observați? Aici avem creșteri care sunt pe verticală și le lăsăm pe care ne interesează pe noi să garnisim coroana în anumite zone și așa facem pe toată suprafața coronamentului. Haideți să vă prezint o situație referitoare la ramurile de rod. Așa cum am spus, ele nu se taie decât în anumite condiții. În acest caz avem o ramură de rod propriu-zisă și o vatră de rod, o formațiune de rod. Ramura de rod propriu-zisă mi se intersectează, îmi calcă oarecum pe vatra de rod, pe care o eliminăm. Ei bine, categoric o eliminăm pe aceasta, dar trebuie să priviți totodată și în ansamblu, să vă uitați. Dacă observați aici, deci nu se vede 3D, să pot să spun așa, aici am o creștere verticală. Observ că această ramură până la această formațiune este cheală. Nu am nicio problemă cu ea. Dacă observați, mai am aici niște ramuri de semischelet și de schelet și pur și simplu aceasta vine în aglomerare. Nu o elimin nici de aici, nu o elimin nici de aici, o elimin pur și simplu de la bază. Dar văd că la bază am o zmicea. Da? Atunci puteți să veniți, să interveniți și să tăiați la această zmicea. Și astfel ați creat lumină în această zonă și ați păstrat o vatră de rod. Da? Iar acum, dragilor, vom intra în partea cea mai importantă și anume cum umblăm la vetrele de rod. Fie ele mai mari de 4-5 ani sau fie ele mai tinere. După cum observați, aici avem vetre de rod. Da? Vetrele de rod, știți ce sunt, le-am prezentat în materialul anterior. Sunt acele grupări de burse de rod și de alte ramuri de rod propriu-zise sau în devenire. Aceasta este vatră de rod, aceasta este vatră de rod, uitați, multitudinea de burse, toate aceste ramuri care ne-a rămas în coronamentul pomului, predominant sunt vetre de rod, da? Observați, pentru că are bursă, bursă, bursă și așa mai departe. Cum umblăm în ele? Cum le tăiem? În primul rând, dumneavoastră trebuie să vă uitați la cât de mare
este vatra respectivă de rod și care este direcția ei de creștere în coronament. După cum vedeți, aceasta este una destul de lungă. Aș putea spune că are 4 ani de zile și dacă observăm pe toată lungimea ei, zonele în care ea va fructifica anul acesta, o va forța să se lase sub greutatea rodului. Și ea, atunci când va rodi, va ajunge cam în acest fel. Ce concluzii tragem noi? Observați, ea va călca în această zonă și în această zonă. Cum pot interveni eu la ea? O pot scurta din această zonă, da? Dar fac acest lucru dacă observ că în altă zonă am ceva care să o înlocuiască. Spre exemplu aceasta, care nu este atât de mare, atât de lungă și care poate susține rodul. Și astfel eu îmi fac un calcul cam unde ar ajunge ea dacă s-ar lăsa sub greutatea rodului și fac o secțiune. Astfel am lăsat o bursă de rod aici, am lăsat o bursă de rod aici, mai am o bursă de rod în această zonă, ramura este acum echilibrată, rodul am adus către ramura de schelet, pentru că interesul nostru este să aducem rodul cât mai aproape de ramura de schelet pentru a putea fi susținut cât mai bine și mi-a rămas în această zonă, aici, ramura aceasta, vatra aceasta de rod, la care pot interveni în această zonă pentru a o întineri pur și simplu și fac o tăiere de transfer la o țăpușă, la o formațiune de rod. Și după cum vedeți, avem rod aici, bursă de rod, țăpușă, bursă de rod, nuieluș. Da? Bursă de rod și în această parte. Ea de asemenea este echilibrată. Puteți să vă mai uitați în tot ansamblul ei și dacă dumneavoastră considerați deja că aveți prea mult rod, cum este în această parte, în această parte, în această parte, în zonele acestea de aici, dumneavoastră puteți să interveniți și să mai eliminați puțin din acest rod. După cum vedeți, aici am eliminat acea aglomerare care se făcea, am permis razelor solare să intre și am adus rodul mai aproape de ramurile de semischelet, respectiv de cele de schelet. Este foarte important acest aspect. Deci, la vetrele de rod se intervine în special în zonele în care acestea se intersectează, în zonele în care ele calcă unele pe altele, se aglomerează, în zonele în care sub greutatea rodului ar putea să calce pe alte vetre de rod, cum sunt acestea de aici, și pentru a crea o oarecare zonă liberă în care să ne intre lumina și în care fructele să se dezvolte așa cum trebuie. Și după aceea luați fiecare vatră de rod în parte și observați cât rod ar putea produce ea. Așa cum am arătat și acolo, haideți să o luăm de exemplu pe aceasta, o altă vatră de rod, aceasta are 5 ani dacă nu mă înșel, și o caracterizăm puțin. Avem bursă, avem bursă, avem bursă, bursă, bursă. Adică avem rod exact unde vedeți pe toate aceste zone. Noi o să avem rod, inclusiv aici, inclusiv aici. Ea pur și simplu este de o vigoare medie spre mare, adică este rezistentă să-mi susțină rodul propriu-zis, nu-mi calcă pe nimic, în schimb această ramură de aici îmi pleacă haotic, îmi pleacă și se duce să-mi aglomereze această zonă. Dumneavoastră puteți să eliminați doar bursa aceasta de rod care este pe verticală, ceea ce nu convine oarecum, și să lăsați aceste burse de rod din partea de jos care vor fructifica fără probleme. Astfel, ați tăiat și ați împiedicat ca rodul să ajungă și să calce în cealaltă bursă de rod de aici, din această zonă, și astfel dumneavoastră ați făcut o normare. Același lucru îl puteți face în toate cazurile în coronamentul dumneavoastră. Mai aveți situația în care aveți o ramură de schelet, cu ramuri de semischelet, care sunt garnisite cu burse de rod, da? Exact cum vedeți aici. Foarte important, cele aproape de sol, vă uitați ca dacă sub greutatea rodului ajung să calce pământul. De acolo poate trage o grămadă de agenți patogeni, nu faceți acest lucru. În momentul în care vedeți că ea nu ajunge la pământ, o puteți lăsa așa. În momentul în care vedeți că ea ajunge la pământ, puteți să-i faceți o tăiere de scurtare.
Da? Dacă vedeți, la fel ca în cazul în care v-am spus mai devreme, că ele se pot intersecta una cu cealaltă, uitați acesta. Vedeți? Puteți face de asemenea o tăiere de scurtare și puteți elimina din orice formațiune unde credeți dumneavoastră că aglomerează sau că vine una peste alta sau se încurcă una pe alta, creând concurență. În alt caz, uitați, avem o formațiune de rod, avem o bursă de rod care calcă pe altă bursă de rod. Nu știu dacă se vede în ansamblu. Aceasta este de o vigoare mai mică. Și dacă aș lua-o de aici și aș lăsa-o să curgă, uitați cam cum s-ar duce. Aceasta este de o vigoare mai mare. Pur și simplu fac o secțiune astfel încât aceasta să nu mai calce pe aceasta, dar să fie purtătoare de rod în continuare. Observăm o altă situație, o prelungire a unei vetre de rod. Uitați cât se duce, cât este de ce pleacă din această ramură de semischelet. Observați o prelungire, o vatră de rod în cap aici. Ea este cheală pe o porțiune din cauza umbrei care a fost ținută asupra ei. A garnisit cu rod, cu nuielușe, cu țepușe. A început să dezvolte burse, iar unde a dat de lumină, s-a dezvoltat vatra de rod. Bursă, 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 bursă. Observați? Nuielușă. Deci toată zona aceasta este plină cu rod. Chiar dacă ea sub greutatea rodului se va aplica destul de mult, ne uităm din nou să vedem unde calcă, ce se întâmplă, dacă deranjează în vreun fel sau altul în coronamentul pomului. Noi am putea să facem o secțiune la această prelungire, dar dacă avem 3 ramificații cu vetre de rod, putem foarte simplu să o eliminăm una dintre ele, astfel ea nu va mai călca în aceasta, care și aici prezintă bursele de rod, uitați, formațiuni de fructificare, și astfel creăm lumină și normăm rodul. Și asta puteți face pe întreg coronamentul pomului. Mai eliminați din anumite nuielușe pe care considerați dumneavoastră că vă creează probleme în interiorul pomului. Uitați, de exemplu, cum este și aceasta de aici, care se duce spre interior. Pe cele de vigoare mică le lăsați fără probleme. Cele care vedeți că nu calcă una pe alta, la fel le lăsați fără probleme în interior. Uitați, de exemplu, aceasta de aici nu-mi convine, elimin, las formațiunea cealaltă de rod și așa faceți pe tot cuprinsul pomului, pe tot cuprinsul coronamentului. Sunteți foarte atenți să nu calce una pe alta sau să nu creeze probleme sau concurență. Bineînțeles că aveți și în partea de jos, așa cum v-am arătat, puteți avea burse de rod sau vetre de rod, cum este și aceasta de aici. Aceasta îmi poate călca pe aceasta, pur și simplu eu îi fac o tăiere de scurtare, iar ea ne va fructifica fără probleme, nu va mai călca una pe alta, nu ne va mai deranja, va fi purtătoare de rod, dar totodată am și făcut o normare de rod. La fel putem întâlni ramuri de vigoare mică, cum sunt acestea, direct pe ramurile de schelet, le lăsați în pace, nu vă atingeți de ele, decât în cazul în care observați că ele calcă una pe cealaltă. Cam acesta este pomul. Haideți să-l privim puțin în ansamblu, după care tragem concluziile de rigoare. După cum vedeți, am lăsat suficient rod pe interior, am folosit puțin din ramurile anuale pentru garnisirea coroanei și pentru generarea altor ramuri de schelet și de semischelet și am reușit să păstrez o simetrie a acestui pom. Deci, dragilor, ați văzut despre ce este vorba. Nu este o diferență foarte mare. La tăierile de normare a rodului, atunci când umblăm pur și simplu în vetrele de rod, aplicăm teoretic cam aceleași tehnici și aceleași reguli pe care le aplicăm și atunci când facem tăierile de formare. Intrăm în formațiunile de rod și le tăiem pe cele care se intersectează, pe cele care calcă una pe alta, pe cele care se umbresc și pe cele care fac concurență în interiorul pomului. După ce dumneavoastră ați făcut acest lucru, după aceea observați dacă mai este nevoie să mai interveniți sau nu în acele vetre de rod.
Dacă creșterile sunt viguroase, pomul este hrănit bine, atunci le lăsați. Dacă pomul este hrănit deficitar, atunci mai interveniți, așa cum ați văzut, pe vetrele de rod și mai scurtați din ele, mai eliminați din formațiunile de rod de pe vetrele de rod. Foarte important, nu știu dacă ați înțeles pe parcursul materialului și dacă ați văzut ceea ce am făcut eu acolo, intervenim predominant doar în vetrele de rod care au mai multe formațiuni, vetrele de rod 3, 4, 5 ani de zile. Nu intervenim în vetrele de rod tinere, în bursele de rod, în vetrele de rod care are 1, 2, 3 burse. Intervenim în cele care au ramificații mai mari, unde întâlnim 2, 3 vetre pe aceeași zonă sau o vatră complexă, eliminăm din acelea. Pe cele care sunt tinere le lăsăm pentru că ele pur și simplu vor genera noi vetre de rod, noi formațiuni mai aglomerate și astfel noi repetăm un ciclu. Tăiem din cele vechi și le reîmprospătăm pe cele noi. Sper că ați înțeles despre ce este vorba, ați văzut lucrurile pe care le-am făcut. Important e ca dumneavoastră să luați farfeca în mână și după regulile pe care vi le-am spus eu să încercați să tăiați pomul. Tăindu-i, vă intrați și în mână, așa cum se spune, și observați și rezultatele. Și vedeți ce ați făcut rău sau ce ați făcut bine, dar eu sunt 100% sigur că veți reuși. Cel mai important, urmăriți ca pomul să fie cât de cât simetric, adică să nu aibă mai multe ramuri pe o parte și mai puține pe o parte, să fie cam la același nivel din punct de vedere al coronamentului, adică să nu fie mai înalt într-o parte, mai jos într-o parte, să nu avem creșteri de tip lacom în interiorul lui, ramurile de schelet să fie viguroase și să fie echilibrate bine, lumina să intre în interiorul pomului, lăsați tot ce ține de formațiune de rod, ramuri de rod în devenire propriu-zise sau formațiunile de rod, iar dumneavoastră interveniți doar acolo unde este cazul, așa cum ați văzut în materialul acesta și nu aveți cum să nu reușiți. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine atunci când vom face niște tăieri de formare la niște pomi, soiuri autohtone. Până atunci, eu v-am pupat.